Toată slava și cinstea să fie a Domnului. Suntem doar o bucată de carne, acoperită frumos cu o haină, un pumn de făină risipită într-o secundă doar de o singură suflare. Suntem un suflet trist, ce-ar vrea să știe, oare cât e ora? Vine azi sau poate vine mâine? Al meu mire drag, când mai apare? Suntem o tristie în vânt, de mii de ori clătinată și deseori ruptă, bucată cu bucată, iar mai apoi adunată și lipită la loc. De multe ori suntem un ac, ce nu înțeapă, ci încearcă să coase un suflet plin de frământări și păcat, de o viață frumoasă și de neuitat. De prea puține ori suntem o farfecă, care taie doar ce e rău, ce e prins și legat, care vrea ce e bine și un drum deslegat. Și de foarte multe ori vrem să fim o ușă spre bine, deschisă spre o lume nouă, un paradis. Nu ca în filme, ci Scriptura vorbește de o viață dincolo de acest zid. Eu îi spun zid și știți de ce? Că ne desparte de lumea minunată, de viață trăită frumos și știi fără ce? Fără păcate. Suntem o carte, dar nu cu totul deschisă, nu citită în totalitate, ci doar cât un pic și stop, se închide. Ne asemănăm cu un melc care stă în carapace și când e liniște în jur, ieșim, ne deschidem și plecăm, iarăși la drum, uitând de lumea haină. Uităm că suntem priviți și vorbiți de toți oamenii și uităm să fim exemple și epistole vii. Suntem nimic, dar vrem totul, cât mai la vedere când facem un bine. De ce să nu ne vadă vecinul când dăm unui nevoiaș un colț de pâine? O, frate drag și soră dragă, dar nu scrie în cuvânt să nu știe stânga ta ce face dreapta? De ce ne rătăcim și suntem robiți de reclame, de laude? De ce vrem asta? Pentru Domnul nu am dat nimic, deși avem totul prin îndurarea Lui, deși știm, lăsăm să treacă timpul. Trece un an, trec 10 și nimic. Eu sunt nimic, doar un pelerin și l-am ales în viață pe Hristos. Nu aș vrea nimic decât să am parte cu El în cer sus. Iubiții mei, avem același Hristos, avem aceleași porunci, nu știu altele. De ce acum, la urmă, să ne pierdem în vânt? De ce să ne pierdem mântuirea pe nimic? De a-mi fi fericiți aici și plini de împliniri, de le-am avea pe toate, faimă, bucurii, și la urmă să rămânem aici cu toate? N-ar fi risipă, iubiții mei, o viață că am făcut ce ne place? Au fost toate ale noastre și să aflăm că ne-am vândut veșnicia pe lucruri de nimic. O, dragii mei, să luăm aminte, acum cât încă mai avem viață, să nu uităm că suntem nimic pe acest pământ, că Domnul vine, e pe drum. Suntem noi gata? Cum răspundem la marea chemare? Amin. Domnul să ne ajute să fim gata.